Frumusețea începe cu o piele curată, sănătoasă, iar secretul pentru o piele curată, sănătoasă, se află în natură. De 30 de ani, Forever Living Products este lider în găsirea surselor naturale pentru o piele fină, catifelată, frumoasă. Iar de curând a făcut o nouă descoperire. Vă prezentăm noul săpun pentru față și corp, Avocado Face and Body Soap. Realizat din ulei de avocado 100% pur, acest săpun vă răsfață pielea, proprietățile intense revigorante ale fructului de avocado, asigurându-i în egală măsură curățirea și hidratarea. Avocado Face and Body Soap este potrivit oricărui tip de piele. Curăță în mod delicat tenul gras, fără a-l irita, menținându-i aspectul sănătos. Calmează rapid pielea uscată, sensibilă și pătrunde în profunzimea tenului pentru a asigura hrănirea și hidratarea. Proprietățile naturale ale fructului de avocado îl recomandă drept hrana perfectă pentru piele. Este o sursă naturală de vitamine A, B, D și E, esențiale pentru sănătatea pielii. Conține potasiu, care facilitează transportul acestor vitamine în straturile profunde ale pielii pentru curățire și hidratare complete. Este bogat în acizi grași mononesaturați, care contribuie la catifelarea și revitalizarea pielii aspre, uscate sau îmbătrânite. Are proprietăți antioxidante și tămăduitoare, care stimulează sinteza colagenului, păstrează elasticitatea și refac aspectul pielii cu probleme. Datorită efectelor sale de curățire și hidratare, Avocado Face and Body Soap continuă să acționeze mult timp după ce baia s-a încheiat. Pentru a completa acțiunea fructului de avocado, am îmbogățit formula acestui produs cu aroma plăcută a citricelor, care păstrează pielea catifelată și suplă întreaga zi. O piele frumoasă înseamnă o piele curată, sănătoasă, hrănită. Hidratați-vă tenul însetat cu uleiul pur de avocado din noul Avocado Face and Body Soap de la Forever Living Products.